Îl avem pe domnul ministru Corneliu Dobrițoiu în direct în această seară prin telefon și mulțumesc pentru dialog. Bună seara, domnule ministru! Bună seara dumneavoastră, invitațiilor dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Vreau să vă întreb în primul rând de unde a apărut ideea aceasta că pensiile militare nu trebuie să depășească 350 de lei. Domnule Răzvan Dumitrescu, a fost o informație care a fost vehiculată pe burtiere la unele televiziuni. Așa. Și mai mult decât atât, această intoxicare a generat mari probleme colegilor mei. Eu am un coleg de clasă din liceu militar care a făcut infarct și se află internat la Spitalul Elias. E vorba de colonelul Ionașcu. Deci vă dați seama, e vorba de intoxicări masive, iar opinia mea este că cineva dorește să îndrepte sindicatul cadrelor militare disponibilizate împotriva guvernului, având în vedere orientarea anterioară a protestului acestui sindicat. Deci, domnule ministru, ca să reluăm lucrurile, înțeleg că cineva cu bună știință strecoară informații total eronate, cum ar fi acelea că pensiile militare n-ar trebui să depășească 350 de lei și cum ar fi că această sumă apare ca și condiția Fondului Monetar. Am înțeles corect? Ați înțeles corect, nici nu s-a discutat vreo clipă de cifre în jurul mesei. Eu am participat la cele două discuții cu fondul și vinerea trecută, unde mesajul lor a fost mai echilibrat în sensul că în urma argumentelor prezentate de noi la masa discuțiilor au înțeles care sunt problemele, care este impactul bugetar al noului sistem, ce nedreptăți s-au produs în sensul că s-au încălcat principiile care guvernează legislația în statele democratice, principiul retroactivității, și în ultima instanță am solicitat necesitatea îndreptării acestui act abuziv, specificând cu maximă claritate și cu cifre, pentru că ei înțeleg mai bine cifrele decât vorbele, decât intențiile, că nu este nevoie, nu aduce niciun fel de atingere reperelor macroeconomice care constituie obiectivul fundamental de interes al fondului. Deci, noi putem să facem acest lucru, să îndreptăm această nedreptate prin sumele pe care le avem alocate, bugetate. Bun, deci, domnule ministru, prima diversiune este o informație eronată apărută pe piață, cum că fondul ar fi fost la originea unei condiții maximum 350 de lei pensiile militare. E o diversiune și ne-ați lămurit. A doua întrebare ar trebui să lămurească niște lucruri pe care nu le-am înțeles din ceea ce Mediafax spunea pe surse că s-ar fi întâmplat la discuțiile dintre MAPN, Fond și Comisia Europeană, și anume că ei n-ar fi de acord să se recalculeze corect și să se repună pe baze corecte aceste pensii. Domnule Dumitrescu, informația aceasta este corectă, pentru că în urma discuției de vineri, deși exprimarea, cum să vă spun, afirmația șefului delegației a fost foarte clară din punctul acesta de vedere și vreau să o repet, obiectivul fundamental al fondului, al instituțiilor internaționale financiare care au creditat România în perioada de criză este să asigure stabilitatea țintelor macroeconomice în așa fel încât România poată avea creștere economică și să evite pericolul intrării în incapacitate de plată. Numai puțin. În urma argumentelor, în urma discuțiilor care s-au desfășurat timp de o oră și jumătate, domnul de Frier a spus că dumnealui, în momentul în care nu apar incidențe, nu e un impact negativ pe buget, dumnealui nu intră și nici fondul în linia internă a bugetelor instituționale. Bun, eu am înțeles. Deci, pe care de consecință vă întreb dacă, așa cum a anunțat premierul, așa cum am discutat cu ministrul muncii și așa cum am vorbit și cu dumneavoastră, pensiile acestea vor fi repuse pe făgașul normal. Vor fi îndreptate, pentru că se vorbea de cel puțin 30 și ceva de mii de erori. Ce se întâmplă? Față de discuția de vineri, într-adevăr au fost note foarte vehemente din partea unui membru al
delegației care nu a participat anterior la discuții săptămâna trecută, om care s-a opus cu vehemență recalculării acestor pensii. Și în această situație, la a doua întâlnire, am reluat argumentele pentru că ele sunt pertinente. Dacă oamenii care au fost loviți, care au fost abuzați, cel mai mult au fost cei care au ieșit din sistem ca urmare a închiderii unităților. Și le-am spus, domnilor, în momentul în care dumneavoastră nu agreați această chestiune în condițiile în care avem bani, nu cerem un leu în plus de la nimeni, gândiți-vă că dumneavoastră omorâți un proces uzitat în țările dumneavoastră, denumit Strategic Defense Review, când structurile militare se ajustează în funcție de capacitatea de finanțare. Bun. Noi nu mai putem să uzităm, să folosim acest instrument fără să generăm o psihoză socială. Domnule ministru, Oana Flora cred că dorește o intervenție sau o întrebare. Vă rog să mai rămâneți cu noi. Sigur. Știu că și toată lumea știe că nu este vina dumneavoastră, pentru că acum încercați să reparați bulibășala pe care a creat-o guvernul precedent. Calculate, recalculate, sunt oameni, sunt adevărate drame în familii din cauza acestor recalculări. 1. Întrebarea mea este, și cred că ați răspuns anterior, dar vreau să precizați încă o dată. 1. Dacă aveți sumele necesare pentru a face dreptate acestor oameni. Și 2. Dacă este absolut nevoie să aveți acordul femeii pentru a face acest lucru. La prima întrebare, răspunsul este afirmativ. Mai mult, pot să adaug, și lucrul acesta l-am prezentat și reprezentanților delegației fondului, dinamica ieșirilor din sistem, inclusiv dinamica ieșirilor pe cale naturală din sistem. Iertați-mă, e o chestiune cinică, dar e reală. Este mult mai mare decât dinamica intrărilor în sistemul militar, prin procesul de formare și prin pensionarea oamenilor. Deci este cu un ordin de mărime mai mare. Bun, am înțeles. Sunt bani. A doua întrebare. Am înțeles, sunt bani. A doua întrebare. La a doua întrebare, într-adevăr, până la urmă au recunoscut că totuși este o prerogativă națională, dar au reținut atenția, fiind influențați de cineva în intervalul de vineri până aseară, că, domnule, vedeți că există pericolul deschiderii cutiei Pandorei, că o să ceară și alții și o să scăpați... Dar de cine, domnule ministru, au fost influențați? Pentru că văd analize din exterior care spun că cei care pierd alegerile au o carte în mână pe care, dacă o joacă, aruncă țara în haos. Vreau să înțeleg cine face diversiunile astea. Deci a fost influențat de cineva, de persoane cu care fondul s-a întâlnit de luni până seara trecută. Ghicitoarea mea. Vă mulțumesc mult, domnule ministru.